Unul din subiectele cool din finalul de an sau din începutul anului următor este compararea, măsurarea reciprocă a randamentelor pe care conturile noastre de investiții le-au adus. În mod natural, atât cei care fac recomandări de investiții sau cei care vând servicii de consultanță sau de mentorat în investiții au nevoia să arate publicului care sunt randamentele lor și cum aceste randamente sunt unele bune, astfel încât să fie un catch pentru viitorii clienți, să le acorde încrederea de a se lăsa învățați. Pe de altă parte, trebuie să recunosc că acest subiect, ce randament am avut cu investițiile, este unul care în mod natural produce mândrie sau o stare de încântare în anii când portofoliul îți merge bine și adesea este o sursă de chinuială și suferință semnificativă pentru investitori în anii când portofoliul merge rău. Și dacă ne uităm la care sunt problemele lumii astăzi, ele sunt date de invidia celor mulți față de cei care au mai mult. Nimeni nu se uită la faptul că el personal o duce mai bine decât părinții și mult mai bine decât bunicii, chestie care este 100% se aplică în toată lumea, nu doar în România, nu doar în Europa, nu doar în America. În schimb, oamenii sunt foarte nefericiți văzând pe social media sau în știri pe alții care au mai mulți bani. Da, faptul că ai tu mai mulți decât ai nevoie sau mai mulți decât aveai acum 10 ani ar fi măsura corectă. Pe de altă parte, întotdeauna ne vine în cap în mod automat întrebarea: ai bătut piața? Did you beat the market? Motivul fiind că este bine cunoscut, majoritatea covârșitoare a investitorilor profesioniști, a managerilor de fond, cei mai inteligenți oameni, educați, care au acces la unelte, care își petrec timpul făcând asta, managerii de investiții, portofolii de investiții, adesea nu bat piața. Ce înseamnă asta? Înseamnă că randamentul pe care portofoliul lor îl produce nu este superior unui indice care se numește benchmark, indicele de comparație. În funcție de tipul de fond de investiții, managerii vor fi verificați, vor fi comparați cu benchmark-uri diferite. Un exemplu spectaculos de gândire pur rațională, pur economică, este descris în cartea Killing the Market. Povestea investitorului, super investitorului Robert Wilson. După ce a transformat $15.000 în 200 de milioane prin investițiile sale profitabile, Robert a constatat că nu a bătut piața timp de 3 ani de zile la rând și s-a exprimat I have lost my touch, așa că a renunțat la a mai managerui activ banii proprii și a angajat 4 alți manageri de fond ca să-i continue îmbogățirea fără a mai depinde de lipsa lui de abilitate așa cum a văzut-o el. Investiția a fost în continuare una de succes și cele 200 de milioane s-au transformat în 800 de milioane la momentul când a început să le distribuie ca filantropie. Însă trebuie să recunoaștem că este necredibil de chirurgical momentul în care Robert a zis 3 ani de zile nu am bătut piața, mă opresc, nu mai fac această activitate. E o întrebare foarte interesantă pentru noi, investitorii de retail, investitorii care ne ocupăm de banii proprii. Și întrebarea este: care ar trebui să fie benchmark-ul față de care mă compar? În mod natural sau super utilizat este indicele S&P 500. Și există motive foarte bune pentru care acesta este benchmark-ul pentru evoluția portofoliilor. Motivul principal este că este un indice foarte larg urmărit și
la care investitorii au acces foarte ușor. Cu alte cuvinte, fie că îți cumperi un fond mutual de investiții, fie că cumperi acțiuni la un ETF, Exchange Traded Fund, care reproduce indicele S&P 500, tu ca investitor ai foarte ușor la dispoziție randamentul pe care ți-l dă S&P 500. Și dacă e să ne gândim la conceptele economice, faptul că ai acest lucru la dispoziție reprezintă de altfel pentru tine costul de oportunitate. Ai putea face altceva cu timpul și cu eforturile și cu emoțiile pe care ți le generează investițiile, poate să te odihnești, poate să citești, poate să călătorești, în loc să urmărești cu atenție informații financiare, să înțelegi companii sau industrii. Și, ignorând complet această activitate, îți investești banii în unul din fondurile care urmărește indicele S&P 500 și acela este randamentul pe care îl obții. Deci este un cost de oportunitate semnificativ. Aș zice că pentru foarte mulți dintre investitori, S&P 500 este benchmark-ul corect. Pe de altă parte, contraargumentul este că S&P 500 înseamnă, în general, companii mari din piața americană. De aceea, Large American Companies este un univers foarte mare, dar totuși relativ mic de numărul total de companii. Pe de altă parte, cui pasă? N-ai niciun motiv să investești în altceva de moment ce ăsta S&P 500 a adus randamente semnificative de când a fost inventat, iar odată cu apariția ETF-urilor, este atât de ușor pentru un investitor să economisească și să se îmbogățească încet. Un caz în care cred că este semnificativ argumentul că nu trebuie să-ți iei ca benchmark indicele S&P 500 este când nu ești un investitor la început de drum, și nu mă refer la început de drum ca timp, ci mă refer la început de drum ca acumulare de capital. Atâta timp cât obiectivul principal este acumularea de capital și avem în față un orizont de investiție suficient de lung, 15, 20, 30 de ani, cred că indicele S&P 500 este benchmark-ul perfect și, desigur, nu mai trebuie să argumentez cum investiția într-un ETF care îl replică este soluția de a te îmbogăți încet. În schimb, pentru investitorii care au deja capital acumulat și care au ca obiectiv principal prezervarea acestui capital și veniturile pasive, să trăiești de pe urma investițiilor și nu mai e neapărat necesar să acumulezi, e posibil ca portofoliul să fie corect, să includă și altfel de investiții. Fie că obligațiuni sau titluri de stat, oricum ar fi instrumente cu venit fix, sau măcar acțiuni care plătesc dividende semnificative. Poate real estate, poate business development companies, poate companii de petrol, doesn't matter. Important este companii care plătesc dividende semnificative. Pentru că investitorul își dorește un venit semnificativ în fiecare an, fără a fi nevoie să mai muncească pentru el. Dacă asta este situația în care te afli, atunci indicele S&P 500 nu cred că mai este un benchmark corect și ar trebui să-ți faci un benchmark undeva între poate 60% S&P și 40% piața de bonduri, de exemplu. Pe de altă parte, cui pasă? Dacă ai destui bani și asta îți permite să îți trăiești în fiecare an viața pe care ți-o dorești, fără a mai fi nevoie să muncești, în timp ce nu sărăcești, evident, ce mai contează dacă portofoliul tău a înregistrat 12 sau 18, 37 sau doar 6% creștere? Cred că este foarte important să pui lucrurile și într-o perspectivă mai mare,
astfel încât să nu înnebunești cu urmărirea unor randamente, deoarece, mai ales atunci când nu este nevoie. Există o vorbă faimoasă că este suficient să te îmbogățești o singură dată și dacă ai depășit perioada de acumulare, ai un portofoliu de investiții care are o valoare semnificativă, poate cea pe care ai țintit-o, poate chiar mai mult de atât, care îți permite să trăiești o viață frumoasă, în care să nu ai lipsuri, fără a fi exagerată, cred că mai important decât randamentul pe care îl ai este satisfacția pe care ți-o aduce procesul de investire sau, dimpotrivă, procesul de cheltuire. Sunt un investitor cu 20 de ani de experiență, atât în România cât și pe piața internațională, iar astăzi trăiesc din veniturile pasive pe care mi le dau investițiile. Nu trebuie să conving pe nimeni să cumpere ceva de la mine, de aceea nu sunt atât de stresat de randamente. În aceste condiții îmi permit să spun că indicele S&P nu este un benchmark bun pentru portofoliul meu, fiindcă el conține o alocare semnificativă către instrumente de tip venit fix. Lăsând filozofia la o parte și trecând la întrebarea din titlul acestui clip, anul trecut portofoliul meu a înregistrat o creștere de 31%, bătând puțin S&P 500. Asta înseamnă că e un moment foarte bun să pot publica acest clip, să pot susține filozofia pe care am susținut-o până acum, nefiind în situația de strugurii sunt tacri, netrtrebuind să mă scuz asupra randamentului pe care l-am avut. Dimpotrivă, dacă ținem cont că în portofoliul meu am și 5-8% cash și o alocare semnificativă, 20-25% în instrumente de tip venit fix, cred că a bate indicele S&P 500 este o realizare și mai importantă. În același timp, orice un trimestru, un an, orice o perioadă poate fi rezultatul randomness, poate fi rezultatul norocului. De aceea, managerii de fonduri publică de obicei randamentul pe un an, pe 3 ani, pe 5 ani și de la începutul fondului pe care îl administrează. În cazul meu, randamentul pe ultimii 3 ani, dar și pe perioada de când a început fondul, acest portofoliu pe care îl administrez, sunt unele care îmi permit să continui să vorbesc în liniște despre acest subiect, despre piețele financiare, despre instrumente, despre cum să ne raportăm la investiții, dar și cum să le facem în mod efectiv.